Incendiu de vegetație la Dragomirești, vale, zona dinspre pădure. Cineva a dat foc la Mirește și era să ardă satul sau zona de vile. Am văzut fumul ăsta de pe lacul Morii de la București. Dar aici e marginea județului Ilfov cu județul Dâmbovița. Am pedalat 20 de kilometri încoace ca să vedem asta. Credeam că arde vreo gunoi, știi, cum se întâmplă de obicei și poluează București. Dar aici e vorba de agricultorii responsabili, care ignoră faptul că asta e ilegal și periculos. Mașina pompierilor e la marginea pădurii acolo, încearcă să localizeze fumul, focul. La început se vedea fum negru, dar acum, de când au intervenit pompierii cu apă, fumul e mai mult alb. Puneți, vă rog, ați aflat cine a incendiat? O să fie dosar penal? Înțeleg că e de vegetație, dar e ilegal, nu? Ce explicație, poliția? Domnul pompier, nu e așa că e ilegal asta? E ilegal să dai foc la vegetație? Stau. Am vrut să mă conving că pompierul măcar știe mai bine legea decât polițiștii. Ambii s-au angajat mai... Dragomirești, vale, județul Ilfov, suburbia Bucureștilor. Nu mai dați foc la vegetație, că e și periculos, și ilegal. Riscați să prindeți pădurea, satul, lanuri de grâu, de porumb, de orice altceva. Sunteți din București sau din Ilfov? Nu ai ieșit să pedalăm patrula verde și uite ce a găsit patrula verde. Poluare intensă. Din cauza unor irresponsabili care nu știu că e ilegal și periculos. Ars cam tot lanul. Două mașini de pompieri acolo. Cel puțin două, din câte vedem noi. Pe ei s-aud animăluțe, șoricei care au avut de suferit și o grămadă de alte insecte suferă. Flora, fauna. Scârțâiau niște șoricei mai devreme. S-au refugiat. Cam asta e situația. Dați like la munca noastră, nu la cea a incendiatorilor, eventual like la munca pompierilor și a polițiștilor. Sper că polițiștii o să facă și investigații, să afle cine a incendiat și să-i pedepsească, ca să prevină repetarea faptei pe viitor. Like, share, mulțumim pentru atenție! A fost Oleg Brega pentru Curaj TV.